dragilor, am venit de la birou și am coconit puțin, m-am uitat la un episod din The Flight Attendant. Am ca niște înghețată, super celuți, și acum aș vrea să fac o plimbare și trebuie să fac o poză pentru un material. Așa că o să ies pe ponton la noi și la 71 sfert am daneză, așa că, mă rog, mai am ceva timp până... Până atunci poate mănânc și de seară până încep cursul, pentru că sigur o să mi se facă foame exact în momentul în care începem, 10 minute mai târziu, o să mi se facă foame, ca de obicei. Bună, dragilor, nu v-am băgat în seamă absolut deloc astăzi, dar am motive foarte, foarte bine întemeiate. De dimineață, ca de obicei, am fost la sală, am venit, am făcut un duș, am băut un shake proteic și apoi m-am apucat să fac niște poze pentru, vreau să mai schimb unele poze de profil și așa. Și am făcut niște poze, am filmat și niște mici materiale și după m-am luat la vorbă cu fetele, am dat din una la alta. Doamne, abia aștept să mănânc, mie incredibil de foame. Nu îmi dau seama cât de foame am este de fapt. Am plecat de la birou și am venit să-mi iau niște pachete și a început o ploaie groaznică. Asta mai lipsea în dreptul ușii. E purul ăsta fără de creepy. Să intru în scară și să dau de el acolo. Bună dimineața! Ne începem ziua din același loc preferat la sală. Și voiam să adresez o chestie super rapid, pentru că sunt singura în vestiar, așa că am spațiu necesar. Am postat ieri un story pe Instagram și mi s-a spus că am slăbit foarte mult. Și voiam să arăt că nu e cazul, gen că am slăbit foarte mult înseamnă îngrijorare, nu înseamnă hei, ai slăbit puțin, așa arăți bine. Majoritatea comentariilor au fost că arăt bine. Și câteva au fost de îngrijorare că am slăbit foarte mult. Chestia este că pe cântar nu se vede atât de mult. Eu mereu am oscilat, mă rog, și obțin în ultimul an între 51-52 de kilograme. Acum am în jur de 50-51, deci nu e o diferență foarte mare. În schimb, par mai slabă pentru că am început să pun, să mi se dezvolte masa musculară, să mă tonifiez. Și de aceea pare că sunt mai slabă, dar, de exemplu, acum sunt relaxată, se vede că arăt normal, dar se vede că mi-am definit puțin musculatura pe aici pe acolo, dar nu sunt slabă băț, mai pare și de la colanți, în general, dar nu sunt extrem de slabă, mănânc, încerc să mănânc mai multe proteine și încerc să mai las dulciurile, prima parte nu prea funcționează, însă, în general, încerc să mănânc ok și asta a fost rezultatul, trebuie să-mi pun masă musculară și la spate. Și e foarte mișto pentru că nu prea am avut niciodată și mai ales la brațe. Brațele mele au fost întotdeauna foarte mi, dar acum sunt ceva mai tonifiate și sunt foarte încântată de unde merg lucrurile. Sunt foarte mândră de cum arăt, sunt în cea mai bună formă în care am fost probabil în ultimii ani, dacă nu cumva vreodată, așa că eu sunt absolut mulțumită, deci nu faceți griji. Deci am o zi foarte lentă, de aceea urăsc să merg la antrenamente mai târziu de 8, pentru că mă trezesc mai târziu și până ajung acasă și până mănânc și toate cele, deja se face 12 și sunt nu. Dar asta s-a întâmplat. Mi s-a anulat antrenamentul de la 8, așa că m-am dus de la 9 și evident am terminat la 10. E perfect atunci când mă duc de la 8, pentru că la 9 termin și la 9 încep și oamenii la birou să lucreze, așa că nu știu dacă îmi scriu sau ceva, sunt disponibilă.
În schimb, când mă duc de la 9, ceea ce nu s-a mai întâmplat de foarte mult timp, n-am mai fost de mult timp de la 9 la antrenament, dar când mă duc de la 9 la antrenament, până termin se face 10, până vin acasă, 10 jumătate, până fac de mâncare, până mănânc, până fac duș și toate cele, se face 12. Deja jumătate din zi s-a dus și mă irită foarte tare asta. Dar asta s-a întâmplat, de aceea am și această zi mai lentă, dar o să lucrez mai târziu, că sunt ok, mă simt și odihnită, trebuie să mai fac nimic pe seară, așa că o să lucrez, o să fac ce am chef să fac. Și pe lângă asta, mâine e zi liberă, pentru că mâine este ceva, sărbătoare națională, este Prayers Day. Acum îmi dau seama că este deja 11, e 12 mai și eu pe 4 iunie mă duc în România. Așa că dacă vreau să fac anumite chestii sau am nevoie să fac niște chestii, ar trebui să-mi fac programări de acum. Așa că o să mă ocup de asta, sper, acum, cât mai aștept să mi se mai usuce părul și abia apoi să dau uscătorul. Și că veni vorba de păr și chestii, am făcut niște comenzi zilele trecute. Mă rog, cel de la About You este pentru o colaborare, însă apoi am alte două și mai am... Și mai am unul care n-am apucat să fi... nu eram acasă, ca să îl iau ieri, așa că o să mă duc să-l ridic probabil, nu mâine, poi mine. Dacă tot am mers prin ploaie ieri pentru pachetele astea, zic să le și desfac. Și am comandat aici. Am un șampon și un balsam pentru păr fin. Am zis să le încerc și ar face bine să fie mișto, pentru că au fost destul de scumpe pentru șampon și balsam, să fim serioși acum. Acesta este de la Sephora, cred. Și sincer să fiu, nu mai amintesc ce am luat. Voiam să comand un produs anume și apoi am ajuns să comand 3. Eu am plasat comanda pentru acest produs. Este Grande Brow. Este varianta pentru sprâncene a produsului pentru gene pe care l-am avut acum un an, cred. Cred că mi-a plăcut extrem de mult, s-au văzut rezultate, a fost genial. A fost destul de scump, dar și-a făcut treaba excelent. E un produs foarte, foarte fain. Și am zis să încerc și produsul pentru sprâncene. Apoi am luat acest produs de la Jizu. Aveam nevoie de un ulei de păr nou? Nu, am o groază de produse pentru păr. L-am văzut peste tot pe TikTok și m-a tentat? Da. Mi-a mai comandat... Chica Pear de la Dr. Jart's, este, cred că, a treia mea sticluță sau a patra, habar n-am. Îl recumpăr de vreo 2 ani aproape în continuu, îmi place foarte mult. Și apoi am un pachet de la About You pentru o nouă colaborare. Dacă nu ați văzut materialele pe Insta Stories, am avut o campanie cu ei acum ceva timp și acum ceva timp, n-a trecut foarte mult timp. Mi-am luat o pereche de pantaloni, seamănă puțin cu cei pe care i-am luat în prima campanie. Opa. Dar sunt, de sincer, pe site păreau mai deschiși, dar mă bucur că sunt mai închiși. Toate hainele vin de pe listuța mea. Am această rochiță care e absolut superbă. Este o roche midi. Super, super cute. Abia aștept să o probez. Cred că mi-o să-mi vină maxi la cât de scundă sunt eu. Cred că asta e piesa mea preferată și am văzut-o acum ceva timp. Mi-a apărut să reclamă pe Facebook de la About You și era produsul ăsta printre cele prezentate. Oh my god, e... prea drăguță. Uitați-vă la ea. Doamne. E superbă. Cu o geacă de piele aruncată așa la mișto. Prea drăguță. Deci nu pot. Nu pot. Ok, nu știu unde am rămas pentru că mi s-a terminat memoria la cameră, dar am acest top negru. Foarte drăguț. Iubesc materialul ăsta. Pentru vară, mi se pare mult mai lejer și îmi place cum vine pe mine. Am un top de genul ăsta, dar și pe bej. Da, mi-am comandat această geantă și este mult mai mare decât mă așteptam, dar nu sunt prea supărată. Ok, și e foarte mișto compartimentată. Are un buzunar aici, cred că poți să-ți pui laptopul, cred. Al meu ar avea loc, sper. Oh, da, ok, foarte mișto. Și fermoar, și buzunărel, și
se pare eu pentru laptop, nu știu. Au, și are și o brețea. Poftim? Ce de chips știu. Și abia m-am obținut să nu-i mănânc pe tot, sincer, că sunt mișto. Că inițial pentru tine i-am luat, dar am scăpat și ei. Și ultima chestie, pereche de șoșoni pe care nu cred că o să pun să-mi port acum pentru că vine pe dura, dar una marca e destul de questionable cu vremea frumoasă. Tare drăguță și de mult voiam o pereche de genul ăsta și întotdeauna amânam pentru că aveam neapărat nevoie. Și cam atât. Ce gătești, pisic? Un minut. Și eu ajut. Nu sunt mulțumit? Am înțeles. Asta e. Finala din șefi. Bună, dragilor, astăzi fac ceva foarte exciting. O, Doamne, poate un fantastic. Mă duc la prima mea oră de dans la bară, sunt foarte entuziasmată. Eu stau foarte prost cu dansul în general. Nu mă pricep, nu e my thing, dar am zis că asta poate fi ușor diferit. Așa că ar fi drăguț să încerc. Bună dimineața, încă o zi destul de confuză aici în Copenhaga. Mai este soarele din nori, din când în când. Ieri, după ce m-am întors la dans la bară, am fost să mâncăm la un All You Can Eat, activitatea noastră preferată. Și apoi mi-am amintit că este Eurovisionul și am zis să ne uităm, m-am entuziasmat maxim, mai ales când am văzut că putem să-l vedem live pe YouTube. Iar eu mă declar mulțumită de rezultat, știu că este o întreagă polemică în sensul ăsta, dar eu sunt foarte ok cu asta. Da, și astăzi o să avem o zi mai lentă de duminică. Trebuie să mergem să luăm niște pachete și o să-mi biciclim până acolo. Voiam să mă duc la sală astăzi, dar m-am trezit pe la 6 și mă gândeam că nu am chef și că nu o să mă trezesc. Dar apoi m-am trezit pe la 8 și aș fi avut chef să merg la sală, dar deja am pierdusem locul și n-aș mai fi prins loc. N-aveam cum să mai prind loc. Așa că, da, asta a fost. Mi-am luat și ultimele pachete și acestea sunt produsele ce erau în ele. Am luat de la Cosrx două produse, AHA BHA Clarifying Treatment Toner și Advanced Nail 96. Am auzit lucruri foarte bune despre ele, sunt tare curioasă să le încerc și ar face bine să funcționeze pentru că Cosrx este una dintre firmele mele preferate. Sunt foarte, foarte entuziasmată să le includ în rutină. Și apoi de pe Amazon am comandat acest produs, care este un ulei pentru scalp și păr. L-am văzut peste tot pe TikTok și nu m-am putut abține, așa că l-am comandat și eu.